Uite-te și tu! Muci! Ce a fost aia? Tocmai ce ne-am dat jos din autocar și am nimerit în mijlocul Chinei. Google Maps-ul nu merge, totul este într-o chineză fluentă. Doamne Dumnezeule, e tare complicat să te descurci. Efectiv am ieșit de la metrou la o stație care era cică corectă, dar suntem la vreo 50 de minute de destinație. Fata asta e atât de amabilă încât s-a oferit să meargă cu noi, să ne ducă. GPS-ul, Google Maps-ul nu funcționează deloc. Comerț. Astea sunt comenzile mele de pe Temu. Deci noi acum vedem Temu-ul direct la firul ierbii. Chiar suntem printre puținii sau printre chiar inexistenții turiști. Deci se uită la noi că la felul 14 când le văd. Asta cred că e o mașinărie din asta de curățenie pe stradă automatizată. Vezi, are o cameră pe acolo ceva. Și o firmă măsură baterie, micuțu? 22 de lei, 12 stridi. Da. Incredibil. Este foarte, foarte ieftin. 2,50 lei, 2 înghețate. Doamne, deci sunt șocată de prețurile din China. Da. Vă salutăm cu bucurie, oameni buni și frumoși din Hong Kong. Ne vom îndrepta astăzi înspre Gwangju. Dacă bine am pronunțat, am întrebat vreo 2 chinezi pe aici cum se spune. Și vreau să vă arăt cam cum se desfășoară toată infrastructura acestui transport. Suntem într-un mall, băi fraților, de unde se pleacă, este un mall chiar extraordinar de luxuriant, adică practic aici este autogara, dacă mergem cu autobuzul, un mall în care avem, uitați-vă aici, Gucci în spate, Prada, toate brandurile de lux, deci este incredibil cam cât de luxuriant este acest Hong Kong. Și aici vreau să vă spun că noi am avut o mare revelație. Când aveam vorba despre China, aveam tentația de a minimiza lucrurile, respectiv că pe aici se fac chinezisme, că ăștia mai mult copiază lucrurile decât să inventeze și alte chestiuni destul de mărunte. Nu știu dacă și voi credeți aceste lucruri, scrieți-mi în comentarii, însă vreau să vă spun că cel puțin aici în Hong Kong lucrurile sunt la cu totul alt nivel. Mă refer aici la tot ceea ce ține de infrastructură, de aspect, de prețuri. Deci prețurile aici, vă spun sincer, sunt mega mari. Adică pentru noi a fost un șoc să... Chiar mai devreme am cumpărat un croissant și o cafea și am dat undeva la 30-40 de lei, ceva de genul ăsta, și aici pentru că am căutat cel mai mic preț. Bun venit în aventura Un Om cu un Ghiozdan. Aici Alex, Iasmin e pe undeva prin sala de așteptare. Dacă n-ați făcut-o deja și ne vedeți pentru prima oară, lăsați-ne și nouă un like, un subscribe, un comentariu. Ne ajută tare mult să faceți treaba asta. Este metoda unică și gratuită prin care ne puteți susține. Așa că noi vă mulțumim din suflet dacă ne urmăriți și dacă ne sunteți alături. În primul rând vreau să remarcați cam ce înseamnă aici ceaiurile și industria aceasta a ceaiurilor. Am înțeles că sunt unele sortimente care sunt la câteva mii bune de euro. Nu o să intru mai mult în magazin, că uneori nu mă lasă să filmez, dar ăsta este un magazin de ceaiuri, atenție, da? Vă invit să vă uitați cum arată autogara, da? Unde este sala de așteptări, cam cum se prezintă, și noi ne-am pus ghiozdanele aici, că nu aveam pe unde altfel, dar în orice caz cam asta este aspectul din autogară, cu fotolii de piele, și de aici o să mergem pe un culoar într-acolo și direct China, here we come. Se pare că autocarul e destul de gol, suntem noi și încă vreo 2 oameni, abia așteptăm să mergem în China. Ni hao, oficial am intrat în China. Nici n-am apucat să filmez mare lucru pentru că totul s-a întâmplat pe repede înainte. Am schimbat autocarul și nu ne vine să credem. Oficial, gata, suntem aici. Ce aventură! Pe scurt, procesul de intrare în țară a fost destul de... ne-a cam puricat un pic așa, mai ales bine că s-a dus Iasmin prima. Că acum ce primul eram un pic în aer și aerul în pom, pentru că Iasmin s-a ocupat de toată organizarea. A întrebat-o când venim, când plecăm, unde avem biletul de intrare, de ieșire, etc. Dacă avem cazările, unde mergem. Vă spun sincer, infrastructura și tot cam ceea ce se întâmplă pe aici e destul de complicată. Eu, sincer, dacă eram singur aici, nu făceam față. Nu te lăsau, pentru că părea ciudat. Da, că vrei să rămâi aici, că n-aveai de unde să știi când pleci, unde mergi și toate cele. Pentru că stăm o lună, da? Și e complicat. Deci, nu e ușor, nu e ușor. Aici, mi-a zis Iasmin că m-a văzut când mă investiga doamna la viză. Băi, omilor, e plin de camere, deci te urmăresc din intrare în ieșire. Nu ți-a făcut pozele. Mi se pare, nici nu știu, deci aveam mai multe poze acolo. Deci ei știu mai multe despre noi decât știm noi despre noi în momentul de față. Chiar mă distram cu Iasmin, dacă nu știm ce am făcut într-o zi, putem să-i cerem să ne dea înregistrările, pentru că cred că ne pot vedea pe toate. Și poze cu noi, ok, putem să-i folosim pentru Instagram, pentru sociale. Deci vreau să înțelegeți doar că aici, partea asta cu supravegherea video este la cu totul alt nivel.
efectiv simți că peste tot sunt ochi pe tine, ceea ce mi s-a părut foarte ok, mai ales în privința șoferilor de autobuz. Deci șoferul de autobuz în fața volanului, în fața lui, are o cameră care îl supraveghează dacă vorbește la telefon, dacă dă să moțe, să zicem așa, sau alte chestiuni. Te simți în siguranță, și din alte puncte de vedere, că oamenii nu îndrăznesc să te fure, să până și dacă ți uiți ceva undeva, probabil că oamenii nu se ating de bunul respectiv, știind că sunt văzuți, știi? Păi și eu mai devreme când am dat din celălalt autobuz, m-am uitat să uităm în ceva și pe scaunul din față am găsit un iPhone 15, cred că era. Am identificat rapid proprietarul, dar vă dați seama că aici efectiv totul este live, da? Deci am făcut un bine. Opa, a picat lumina. Și apropo de eficiența acestui sistem, ne-am împrietenit în Macao cu un tip din Portugalia care ne povestea că Macao, cineva făcuse... În China, în Macao. În Macao era crima făcută. Aoleu, da. Deci se întâmplă crime în Macao? Da, și respectiva persoană, 2 femei le ucisese în Macao și la o zi diferență l-au identificat pe făptaș undeva prin nordul Chinei, undeva la o distanță de mii de kilometri distanță. Deci vă dați seama, face recognition te văd peste tot pe unde te miști. Cam asta, nu vreau să insist mai mult pe subiect, ați înțeles ideea. Te simți destul de supravegheat, dar și în siguranță. Hai să vedem cum e pe afară. Dacă te întâlnești cu un criminal, că femeile și ele se simțeau în siguranță. Și începe deja să se vadă câte ceva din China. Incredibil. E un șantier permanent. Exact, e un șantier permanent, dar uitați-vă cum arată. Asta este China, adevărata China. Dar uite că au și palmieri, au multă vegetație pe lângă zgărienii ăștia. Tocmai ce ne-am dat jos din autocar și am nimerit în mijlocul Chinei, unde i-a zis se chinuiește aici de zor să ia bilete. Google Maps-ul nu merge, totul este într-o chineză fluentă. Doamne Dumnezeule, e tare complicat să te descurci pe aici, dar sperăm că o să reușim. Trebuie să reușim, de fapt. Ne-au scanat bagajele, când intri la metro aici, apropo, scanează bagajele ca și la aeroport. Și, na, Doamne ajută, sperăm să ajungem la destinație. Ia uite, i-a dat un QR cod, noroc că Iasmin a făcut de aseară Alipay dinainte. Nu poți să plătești cu niciun fel de card Visa, zici că suntem pe altă planetă aici. După, astea sunt, nu știu ce-or fi, deci după vreo 10 minute de studiu, se pare că avem niște jetoane. Hai să vedem ce facem cu ele. Ia. Dar unde bagi jetonul ăsta? Opa, ok. Stai așa, să iau și eu. Pui jetonul aici? Ce mai e și asta, bă, frate? N-am mai văzut jetoane din astea de când mă dădeam la mașinuțe în tineretului. E pur și simplu o monedă în asta, nici nu știu ce e. Uite cum arată. Știi, când băgai la mașinuțe, la din alea, să te dai să te bușești, cu din astea băgai. Ține și tu, te rog, să nu am ce pierde pe aici. Mamă, și câtă linia până jos. Ești eroina zilei. Sper. Vedem când ajungem. Mama mia, a fost complicat rău de tot. Însă și simpla ieșire din metrou presupune o întreagă zăpăceală. Uite unde să știu eu, frate. Uitați-vă aici câte informații pe unde să ieși, stăm de 3 minute să ieșim din metrou. Hai să ieșim pe unde am ieșit și o vede. Păi zice că tips. Da. Alege ieșirea corectă, alege ieșirea între ele. Uitați-vă, da, uitați-vă cam cum arată toată treaba și infrastructura și vă dați seama, suntem totuși într-un oraș dezvoltat, dar foarte complicat de navigat. Efectiv, am ieșit de la metrou la o stație care era cică corectă, dar suntem la vreo 50 de minute de destinație, vă documentăm toată treaba. Foarte complicat, noroc că am găsit-o pe fata asta care vorbește engleză și Iasmin încearcă să seteze un dialog. Că nu știm încotro să o apucăm și nu știu ce să facem, dar suntem la 50 de minute de destinație cu ghiozdanele astea în spate, crăpăm. Fata asta e atât de amabilă încât s-a oferit să meargă cu noi să ne ducă la destinație, pentru că v-am spus, GPS-ul, Google Maps-ul nu funcționează deloc. Iar aplicațiile lor locale de navigație sunt toate în limba chineză, deci literalmente nu ai cum să te orientezi. O, Doamne! Între timp vă invit deja să observați infrastructura acestui oraș, cum sunt blocurile acolo, cum e autostrada asta suspendată, care dacă vă uitați e la etajul 4 al blocurilor, cred că. Și să ne deconectăm puțin de la chinul ăsta al navigării și
să ne bucurăm puțin de ce putem vedea pe aici, că vorba aia nu suntem toată ziua în China. Am ajuns pe aici, prin spatele blocurilor. Chiar și fata cu GPS-ul ei local s-a rătăcit. Este incredibil de complicat. Și vin și scuterele astea electrice peste tot. O să povestim puțin despre ele când ne liniștim. Și circulă ăștia peste tot cu scuterele astea, pe trotuar, pe spatele tot, te trezești. Uitați-vă un pic la ei, te trezești pe la gambe imediat că te controlează unul. Nici nu știi de unde a apărut. Yeah, so happy to meet you, Arti. Very helpful, very helpful. No, it's my pleasure. Thank you very much, and we're gonna communicate on WeChat. Okay. Cu voia bunului Dumnezeu și a Iasmin. Cu voia bunului Dumnezeu și a fetei ele, e singura profesoară de engleză pe care putem să o întâlnim noi. Singura vorbitoare de engleză. Și de ce știa engleză, frate, că mă întrebam? Pentru că era profesoară. Care erau șansele în momentul în care noi ne-am rătăcit pe stradă, fix în momentul ăla, să întreb prima persoană, la modul, eu am zis, mă, hai să încerc ultima șansă, zic, do you speak English? Era la modul să-mi zic că nu, șansă, da. Îmi bat picioarele și face, yes, I do. Băi, de capul meu. Deci Dumnezeu e mare, asta e ideea. Adică, literalmente, eu întotdeauna am spus asta, cineva undeva acolo sus ne iubește, pentru că, efectiv, acolo unde a crăpat GPS-ul... Mă, dar care erau șansele ca Google Maps să zică că facem 50 de minute pe jos și, de fapt, să fim la 3 minute? Deci noi am avut un moment din ăsta de, cum să vă spun eu, de resemnare. Am zis, asta e, luăm așa... Mă, și noi mergeam 50 de minute pe jos, dar unde ne ducea GPS-ul ăla? Eu nu înțeleg unde ne ducea 50 de minute. Deci eu eram disperat, adică pur și simplu am zis, băi, luăm un taxi, dar cu ce plătim? Mă, și bine că am întrebat pe fata. Deci faza a fost așa, am zis fata aia, bună, poți să iau taxi și să plătesc cu Alipay? Și face ea, da. Și zic, mă, dar asta e să o întreb, totuși, unde e asta? Și arăt adresa și face, păi cum să iei taxi, că e chiar aici după colț. Ca să înțelegeți, deci ea avea altă aplicație. Deci noi aveam Google Maps care ne ducea în zăpăceală și ea avea o aplicație locală care era Chinese, care noi nu putem să o utilizăm, că nu înțelegem nimic. Noi putem dacă știm chineză, dar eu nu știu caracterele. Nu... Oricum, Iasmin e genială, pentru că inclusiv aici, ca să vă dați seama o eficientizare pe care a făcut-o, deci, repet, Revolut, Visa, tot ce știm noi... Da, tu ai auzit cum a fost eroarea aia cu Revolt? Zici, da, zici că lua foc hotelul. Nu a mers cardul. Nu există. Și atunci trebuie să plătești cu Alipay, care de fapt... Alipay trebuie setat de dinainte să ajungi în China, că nu poți să ți setezi în China, nu știu cum, adică care e faza. Am vrut să luăm un taxi, n-aveam număr local, nu puteai comanda, deci o întreagă zăpăceală și... Da, și când am ajuns aici, pentru că atunci când plătești cu Alipay sume mai mari, de 200 se pare, ai un comision de handling fee, nu știu de ce, de 7%. Dar dacă rogi comerciantul să-ți splituiască suma încât să n-ai sume de peste 200, adică cum a fost la mine, am zis, aveam 246 și am zis, taiem și mie între 100 și 146. Bine, i-am zis, nu înțelege, am desenat, la propriu, am desenat 100 și 146 și n-am mai avut nicio taxă. Deci... Da, unele lucruri, v-am în China sunt foarte... Eu cel puțin sunt depășit total. Am ajuns în hotel, un hotel frumos, hai să vă arătăm și camera totuși, dacă tot suntem până aici. Arată foarte bine. Doamne ajută, adică chiar mă bucur că am ajuns până aici. Uite TV-ul! Wow, și avem un TV imens, clar, foarte, foarte mișto. Această cameră, hai să arătăm și baia. O cameră, după Hong Kong, mi se pare aici că este un apartament întreg, cu tot ce vrei, dita mai baia. Uite-te! Wow, foarte, foarte mișto cazarea, tot ce trebuie. Uite. Da, deci chiar tot ce trebuie în cazarea asta, n-ai ce să-i reproșezi. Și cu dulap. Și cu dulap, da, avem și noi unde să ne punem ghiozdănelele. Într-adevăr, vederea nu este spectaculoasă, dar... Uite ce scaun. Bine, Mamă, de plastic, ce scaun. Arată bine, dar da. dacă pui mâna pe el... E butaforie. Vai de mine, deci... Nu, așa, mă rog. Uită de asta. Așa, avem și scaun, avem și, uite, ceaiuri din astea, chestii pentru așa. Zici, da, vă arătăm și afară, nu arată cel mai bine, dar trebuie să vă arătăm. E, o vedere pe aici prin cartier, unde am putut și noi să ne cazăm. E de 2 ori mai mare ca cel din Hong Kong și de 2 ori mai ieftin. Da, exact. Și hai să zicem și investiția. Deci aici această cazare pe noapte este 150 de lei. Deci cam asta e echivalent, 150 de lei pe noapte. Nu e nici mult, nici puțin, este cât e aici să fie.
Mai bine, dacă noi venim din Hong Kong unde aveam o cameră cât patul, care costa 300 de lei, e puțin, adică depinde cu ce compari. Exact, și suntem totuși în cel de-al treilea oraș ca și mărime din China, da? Până la urmă, aici este ca un fel de, hai să facem așa o comparație, ca un fel de Constanța de China, pentru că de aici pleacă cam toate transporturile cu, mă rog, o să ieșim și pe stradă să vă mai povestim, dar toate transporturile de marfă care pleacă înspre lume, cam de pe aici pleacă, da? Deci e una dintre cele mai mari regiuni de export. Hei, și hai că ne-am refreșat și noi un pic și am ieșit pe stradă din nou. Din câte am înțeles, aici au fost interzise scuterele clasice, adică pe carburant, și au rămas doar astea electrice. Ceea ce e o problemă, că nu le auzim și... Auzi, frate, și... Merg și pe trotuar. Și pe contrasens, ale pe contrasens. Dă-te în pana mea. L-am prins pe cameră, da? Deci aici poți să mergi cu mașina, cu bicicleta sau cu scuterul electric. Păreri pe subiect și că ar fi fost și din cauza poluării. Dacă ar merge corespunzător, mi se pare o idee bună, dar uite-te și tu! Ce a fost aia? Deci nu există, uite-te! Ce? Mă, iubire, ce se întâmplă? Uite-te la el! În continuare treaba e nebună. Doamne, și uite-te cum accelerează, deci uite... Da, pe electric și de-aia bagă ca nebună. Mamă, deci dacă nu ești ce s-a întâmplat? Uite și pe nenea asta! Uite-te aici! Deci trebuie să fii mega atenți, că ăștia sunt inconștienți, băi, fraților. Doamne ferește-mă! Doamne, deci Iasmin, cred că nu, aici este orașul în care nu putem să mergem. mergem. Dar tu ai văzut că lumea nu-l claxona, efectiv, el mergea cu barda de trașcaleta aia și oamenii îl ocoleau? Da. Dar trebuie să mergem clar, nu unul lângă altul, că înseamnă că ocupăm trotuarul și ne spulberă ăștia în pana mea cu scuterele. Uite și pe alea, uite-le. Bă, iubire! Deci dacă ăia din Vietnam de mergea pe contrasens erau de fapt chinezi. Da, de unde? La fel. Și doamna asta la fel. Mă, dacă asta e pista și noi nu știm. Ce pistă, mă? Liniuța asta, poate e pista. Nu, Iasmin, asta e o șosea și n-are ce pistă. Păi liniuța, uite, aia e liniuța de biciclete. Vezi? Nu, mă, iubita, aia e să vii încolo, nu să te duci încolo. Păi da, dar el n-a înțeles, la fel ca și mine. Da. A fost derutant de-a dreptul. Doamne Dumnezeule, da, deci e o adevărată provocare. Prima zi în China, bine ați venit în aventura Un an cu un ghiozdan, aventura în care lucrurile sunt în desfășurare permanentă, planul este făcut de acasă. Doamne, eu cred că o să mă uit așa în continuu. Da, planul e făcut de acasă, dar de multe ori nu are nicio legătură. Nu cred că are niciun sens să-ți faci un plan în China, sincer. Clar, nu. Da. Și cred că viza de 30 de zile nu ne ajunge, că 30 de zile ne-ar lua doar să ne obișnuim câte cât. Sperăm că reușim să ieșim în 30 de zile din țărișoara asta frumoasă, pe care o respectăm și o iubim. Dar vă arătăm lucrurile exact cum sunt de la fața locului, că asta v-am promis întotdeauna, da? Puteți remarca parcările de biciclete și de scutere cât de pline sunt. Și clar, aici mijlocul principal ăsta este. Iasmin se pare că a găsit acea stație de metrou care ne-a dat atât de multe bătăi de cap. Doamne, Doamne, ce amintiri, ce... Mă bucur tare mult oricum că am apucat să documentez tot. E tare greu să te apuci să dai drum la cameră când lucrurile nu merg așa cum te aștepți. Da, știu și tu, dar tu vrei atunci să dai drum. De data aceasta voi filma tot demersul cum se cumpără biletele de tren. Pentru că prima oară n-am înțeles nicio mare lucru. Mamă, e și mai ieftin acum. Da, poate o să fie careva din voi care vor să vină pe aici. Da? Deci selectezi unde vrei să ajungi, adică stația. Îi dai că vrei să faci plata cu Alipay. Clar, trebuie să ai aplicația deja pe telefonul mobil. Stai, cum făceam? Așa, dai scan. Bine. Mai bine dai scan din foto. Dai scan din foto, ok. Că ți se deschide direct aplicația. Ok, noi suntem pe iPhone, bagi codul. Bagi codul, nu se vede codul, dăm așa și noi să-l ascundem. Așa și primești... Și de ce ai plătit 4 yuani? 4 ieni. Ieni sau yuani, cum se numește? 2 RON 54, 2 bilete. 2 de 54, 2 bilete? Wow, un leu 20. E bine, e bine. Da, așa discret să remarcați că acolo să ne și bagi la scanner, bă, fraților, că la aeroport, uite aici în capă te bagă la scanner. Cam așa arată lucrurile într-o după-amiază în timpul săptămânii, aici în Gwangju.
Sper că am pronunțat corect pentru că este o denumire destul de complicată. Fiecare cu treaba lui. Cum simți? Noi știi că întotdeauna nu facem comparații între țări, orașe și așa mai departe, dar cum ți se pare comparativ cu Hong Kong? Care este senzația? Că trebuie să fiu permanent atentă la ce se întâmplă în jur, adică îmi dă anxietate, sincer. Un pic de anxietate pe atenție la tot ceea ce se întâmplă Mă în rog, jur. pe lângă faptul Nu că în sensul în care ai fi e atacată. totul foarte complicat de făcut și nu Da. știm în ce direcție să luăm, de exemplu, acum. Nu știu ce facem. Hai să întrebăm pe cineva. Da, E complicat. acel moment. E Ce se acel- vinde acolo, durian? Da, durian, uite, la colț de stradă. Deci ai o senzație de anxietate pentru că este mult mai back to basic, să zicem, așa, ceea ce Uite, și eu acum simt. faptul că stăm pe trotuar, mie îmi creează anxietate. Trebuie să ne dăm mai încoace, că poate să vină... Da, că poate să vină oricând un biciclist, un motociclist, ceva care să te altoiască, pe la genunchi, pe la picioare. Haide, vezi pe cine putem întreba. Da. You keep just straight. Ok? Ok, thank you. Thank you, Șeșe. S-a întâmplat miracolul, a găsit Iasmin Și de vorbea ciclat. engleză, deci Da. eu nu știu cum îi aleg pe Ia, ăștia. ai grijă că traversăm. Era de pe verde. sus, la chestii în aer. Aici au durian, apropo, fructul acela pe care l-am mai încercat în câteva situații și chiar arată foarte bine, dar nu e cazul acum. Chiar am avut niște discuții cu cei pe care am întâlnit și în Hong Kong, prietenii noștri. Ei ziceau că nu le place, clar, sub nicio formă nu le place durianul. Da, au zis că au pus pariu că e posibil ca nu o să-mi placă. Și mie chiar îmi place. De-aia Da, a fost și cumva haide, nu să- exagera, iubire. Bine, clar, n-aș mânca, să zic așa, Dacă normal. îți pun camera în față, probabil îți place, Mă, dar nu, altfel, dar altfel nu aș putea am să zic încercat că mă să te conving trezesc. de când am ajuns în Asia să mănânci și ai zis că Da, acum nu, mai parcă târziu, acum da, nu. nu e genul ăla de fruct Aoleu. care să fii fiert ca să zici că vrei să-l mănânci. Și pe aici, Să știți din că ce vlogul văd, ăsta e complicat de făcut pentru că Alex e atent la cameră în loc să fie atent pe stradă. da, și... dar fii atent, uite ce se întâmplă pe aici. Toate astea de le vezi așa, ambalate în stații și de rafie, Da? sunt chestii pe care ei le comercializează. Deci aici se întâmplă comerțul. Astea sunt comenzile mele de pe Temu. Exact, Temu, uite aici, vezi, le ambalează, le trimit. Deci noi acum vedem Temu-ul direct aici, la firul ierbii. Cum se întâmplă, vedeți? Cam așa e pe stradă aici. Sunt oameni, sunt motocicletele aici, asta, scutere electrice, că nu mai poți să zici că sunt motociclete, că sunt scuterele electrice. Marfa, ia uite, marfa aici pe stradă, ia uite cum e, cu Eu tricouri, uite, tricouri. tricouri, chiar chestii, așa. adică simți că ești în zona aia unde există așa zisele chinezării. Ai grijă la țeava Ai asta, ai de grijă. capul meu. Ia uite, la țeava asta, deci te făcea famă, vorbeai singur. Trebuie maxim atenție, uite pe aia, spar pe acolo, nu știu ce fac. Și atenție, noi suntem acum în centrul orașului, adică suntem, n-aș putea spune chiar în kilometru zero, dar suntem în centrul centrului. În schimb, foarte frumoase lampioarele astea de pe sus, impresionante de-a dreptul. Și mă voi abține să mai dau drumul la cameră în curând ca să nu fac vlogul ăsta de vreo 2 ore, dar este spectaculos, așa, ne impresionează la prima vedere Eu China. sper că ne-a zis bine băiatul ăla, că eu nu-mi dau seama, aia trebuie să fie o stradă pietonală, cred, mare. Și noi tot mergem pe bulevard. Ce ne-a zis, mergeți tot înainte. Cred că el a confundat cu lampioanele astea roșii. Hai că vedem. Ia. Mama, aici literalmente mai rămâne locul doar cât să trecem noi, la pietonii, și în rest blocat totul de parcare. Cine te strigă? Ce zicea, domnule? Te-ai speriat un pic, nu? Asta. E pe maximă anxietate, așa cum ai zis-o tu aici. Intrăm în centru, atenție maximă, intrăm în centru, ia, mâncare, chestii, vezi că astea sunt frigărui din alea de mâncare și în Malaysia. Negreat. Ia uite-le, ia, fierturi din alea, vezi? Uite, le bagi acum la fiert. Dar nu vreau. Ok. Și ajungem imediat în centru, mirosurile sunt destul de dure și mai ales pe fond de oboseală e un pic de complicăciune să-ți ții Am corpul. ajuns pe stradă. Am ajuns pe stradă. Asta e locul unde vreau să Și ajungem. uite unde zice Google Maps că Ia, suntem. hai, arată-mi situația concretă. Deci fiți atenți. Noi acum am ajuns la locul unde vreau să fim. Noi suntem aici. Google Maps zice că trebuie să mergem 12 minute în dreapta ca să ajungem la stradă. În dreapta și înapoi de unde am venit. Deci vă dați seama cam care Și e noi problema? suntem pe stradă. De ce și noi astăzi eram atât de confuz? Pentru că Google Maps zicea că mai avem 50 de minute până la destinație și noi eram noi de mai fapt la aveam două, 3 minute, frate. la două colțuri.
Opa, dar vezi că arată super interesant aici, cred că putem să facem niște poze, uite ce frumos e cadrul ăsta aici, în spate blocurile alea așa imense, foarte, aș putea spune chinezesc arată totul, chiar arată exact cum așteptam. Blocurile astea imense, cu reclamele, nu? Da. Uite, ai acolo un mare panou publicitar. Dar astea sunt niște umbrele uriașe, gen că plouă, stai sub ele. Da, uite, niște umbrele uriașe care astea se deschid. Și au și locuri unde să stai. Foarte, foarte tare. Da, arată bine centrul ăsta. Centrul, să spunem așa, localnicilor, nu? Pentru că centrul de business, ăla unde vezi grienorii și toate cele, nu este aici, numai că noi am preferat să venim și să vedem. Păi ce să vezi acolo? Să te plimbi printre zgârienori? Exact. Adică n-aș avea ce să văd, clar, nu mi-aș dori să fiu acolo. Vreau să văd cum sunt localnicii și ce e de remarcat, chiar suntem printre puținii sau printre chiar inexistenții turiști. Deci se uită la noi că la felul 14 când ne văd. Pentru că sper că nu vor văzut. să ne mănânce. Chiar se uită la noi într-un mod foarte interesați, pentru că nu există. Da? Mai ales copiii, deci copiii sunt foarte curioși. Se vede că nu prea... Uite cum se uită. Bine, ai și camera și probabil le atrage atenția, dar chiar și fără cameră. Se uită la noi foarte interesați, pentru că nu am mai văzut alții, ca să zicem așa, ca și noi, ca să se evidențieze. Însă, din ce am citit, aici ar fi cea mai mare populație, ca să mă exprim așa, sau cum aș putea să spun, de culoare. Cei mai mulți oameni în de culoare. orașul ăsta? Da, în China, aici. Aici, în Guangzhou? Da, sunt cei mai mulți oameni de culoare. Mamă, dar eu mă duc puțin la shopping, pot, te rog, că sunt branduri chinezești pe care nu le știu. Aha. Deci asta am vrut să vă spun ca o informație interesantă, dacă aici sunt cei mai mulți oameni de culoare din China. Așa am înțeles, e o comunitate mare. Hai să vedem dacă mă lasă ăștia cu camera și nu... Ia să vedem. Ia, dă-mi aici un reper. Cred că e ceva 239. E, dar și arată, vezi că e din ăsta. Arată mișto, da, dar e foarte gros. Mamă, dar e mișto brandul. Da, arată mișto. Deci începem să vedem și branduri chinezești. Bine, bal. Noi dădeam 30 de lei pe 2 dumplings. Evident că a dat pofta în mine și nu ne-am putut abține. O să iau niște frigărui din ce am găsit. Mai sunt. Mai sunt câteva. Dar uitați, au frigărui cu calamar, cu... Aici, ai văzut câte aripile? Astea sunt niște aripi cu orez în interior, vezi cum sunt făcute? Au și un fel de takoyaki, cum sunt în Japonia. Deci asta este street food și hai o să vedem și cuiva, că... I pay now? Nu. Ia să vedem pe Yasmin ca frumos să plătească. I pay? O să plătească Yasmin cu Alipay. Dezamăgire, nu știm de ce, nu știm din ce cauză, încă investigăm. Nu am reușit să plătim cu Alipay-ul la acel comerciant, sperăm noi. Da, ceva în rest am reușit și nu ne-a dat nicio eroare. Spunea că nu acceptă plata cu un card din afara Chinei. Pe bune acum, pe asta înseamnă că dacă tu nu ești chinez, nu mai poți mai plătești nicăieri. Da, foarte ciudat. Deși noi până acum am plătit și la hotel, am luat și bilete de tren, de metrou. Nu știu din ce cauză, dar o să vă mai țin la curent. Am fost dezamăgiți și noi și comerciantul. Da, săracii de asta, apucat să se le încălzească, dar și până la urmă mi se făcuse poftă cu tot fumul ăla pe mine acolo. O să mergem să vă arătăm și la un bancomat cum merge treaba cu scosul banilor, dar noi deocamdată ne-am bazat pe chestia asta cu plătitul... Pentru că eu știu că China în mare parte e cashless și plătești totul cu Alipay, știi? Așa ar fi fost ideal, dar din păcate nu a funcționat. Deci noi vă zicem... Pentru situații de criză e bine să avem niște bani. Da, noi vă zicem toate aceste detalii, tocmai pentru a ști la ce să vă așteptați în cazul în care ne călcați pe urme și intrați în China. Cam asta e situația. Dar tot o să mergem să mâncăm undeva, dar până atunci am decis să mergem și pe partea cealaltă a străzii. Și zona arată foarte frumos. Tragem și noi așa cât e lumină și după aceea vedem cum o să arate și când o să pice lumina. Că toate reclamele astea sunt spectaculoase, așa totuși mi-amintesc parcă un pic de Osaka. Nu? Zona aia pietonală din Osaka. Acolo era un exterior, toate cu tot felul de mașini, cu personaje pe exterior și chestii în relief. Da. Dar totuși
spectaculoasă, nu mă așteptam, sincer, nu mă așteptam să arate chiar așa bine. Centrul ăsta al orașului, v-am spus, ăsta e centrul pe unde vin localnicii și am și venit aici să putem să vedem cum se desfășoară și mă distrează că sunt o grămadă de comercianți din ăștia care nu știu din ce să mai bată. O grămadă de haine! Haine, o grămadă și sunt toate la prețuri super ieftine, venind din Hong Kong, mă să bag așa, eu merg pe lângă magazine, ia uitați-vă, să fac shopping din vitrină. E plin de magazine peste tot. Nu e cea mai bună calitate, dar uneori mai găsești chestii bune la preț. Uite, arată bine. Oricum, eu mereu mă țin de Iasmin să nu cumpere chestii prea multe, că tot în ghiozdanele cărăm și mai complicat, că se îngreunează treaba. Ia uitați-vă aici, 29 de yuani, 39 pentru articolele astea, adică nu mă prea pricep eu așa, dar arată bine. Lucrurile încep să arate din ce în ce mai bine. Bine, stai, de fapt, cele mai ieftine chestii stai aici, intrare, după aia... Deci sunt 29 de yuani aceste produse și uneori ne-a fascinat să vedem că produsele bărbătești sunt la parter și cele de damă sunt la etaj. De unde nu, în aici Europa, sunt și. Aici sunt și. De unde în Europa, în mod normal, damele sunt la parter, vorba aia, că acolo se fac cele mai mari vânzări și bărbații pe la etajele superioare spre ultimele. Da, foarte interesant cu treaba. Trebuie să mergi treabă. Unde e formușa? Merge pe direcția lui, mai că nu știu pe unde fi, dar l-are de prins, uite. Are viteză, are direcție. Iasmin a remarcat faptul că sunt multe branduri în astea locale și prețurile sunt incredibile, adică față de ce ne obișnuisem noi în Hong Kong, arată foarte bine prețurile aici. Strada văd că tot merge, are, așa că fiți alături de noi, pentru că mai explorăm până când ne pică de tot bateriile. O zi foarte plină astăzi, vă spun sincer, dar clar a meritat, chiar ne-a plăcut. Asta cred că e o mașinărie din asta de făcut curățenie pe stradă automatizată. Vezi, are o cameră pe acolo, ceva. Și o fi rămas fără baterie, micuțu? O fi rămas fără baterie, cine știe. E foarte interesant. Vedem atât de... Ia uite, și vezi, bat așa din palme, le trimit pe fete, nu l-am împărțit flyere și le-a bătut din palme ca să atragă atenția. Dar foarte faine să reclamele astea și mi se pare că sunt destul de elegante, deși par de modă veche. Vezi, asta mă refer la asta. Da, chicioase, așa. Da, dar arată chiar pentru fain. Pentru China arată cam cum te-ai aștepta, știi? Exact, arată foarte... Adică cum te-ai aștepta să vezi un cartier chinezez dintr-o altă țară, doar că aici ești în China, în cartierul chinezez din China. Din China, exact. Ești acolo unde trebuie să fii. Ai un fel de Calea Victoriei, acum am dat seama. Da, corect. O Calea Victoriei... Că e pietonală, știi? Dar uneori mai sunt pasaje din astea. Ia uite, BYD, stai asta puțin, ce că aici model e de periculos. mașină mai e? Nu se uită nimeni că aici trece de pieton. Nimic, treaba cu trecerea, noi avem antrenamentul totuși din Vietnam, unde ne-am făcut... Da, am uitat că ne-am antrenat mai de mult. Da, am fost mai de mult, într-adevăr, dar avem antrenamentul de pe acolo făcut și ne e comod. Uite aici câte stâlpi a băgat, bă, frate, deci... Dar ai văzut că sunt foarte multe statui aici? Da, o grămadă. Nu știu exact care e istoria lor, însă chiar arată foarte fain așa. Ce de culoare, ce de viață aici, vezi pe gangul ăsta? O grămadă de chestii locale, ia, a găsit Iasmin, cred că și mie mi-a atras atenția chestia asta, nu-mi dau seama exact ce e. Wow, cu sucuri aici. Ce-o fi Iasmin aici, oare? Ai găsit... E calamarul ăla storcoșit care îmi place. Calamar. Adică arată super făt. Da, un calamar, uite ce... E super fotogenic, așa. Da, și ăsta o fi un cârnat, oare? Așa sunt niște cartofi, cred. Vezi? Super. Încă de cocos pe aici, o grămadă de lumină, ți-a ochii tot ce se întâmplă. Chiar ți-a ochii. Și v-am zis, cu genul ăsta de frigorii suntem obișnuiți din Malaezia, le știm. Dar uite pe astea ce micuțe sunt. Super mici. Să-ți faci plăcerea. De fapt, strada asta e toată de mâncare. Este imensă, mamă, și uite și la doamna ce are. Da, astea sunt fake, dar cred. A, sunt butaforii, da, așa arată. Ce e aia? E Monster, Monster mia, Dessert, imensă, ceva de gen. Imensă. Mă uitam la figurile astea, uite-te pe astea. Uite-te ce micuțe sunt, le vezi? Sunt cât degetul mic, nici atât. Uite, și de acolo de sus. Foarte fain arată.
Da, e clar că avem ce degusta pe aici. Dacă ne permite Alipei-ul. Dacă ne lasă Alipeiul. Dar vezi că chestia asta e de fapt un cărnat crestat sau ce? Da, da. Mie așa îmi făcea mami când eram Da? mică, te tăia Deci- marginile. Deci am remarcat diferit, cărnatul crestat. Am văzut, am văzut astea cu aripioarele astea, le-ai văzut, care sunt cu orez așa. Știi? Ceva aici, prăjeală, zăpăceală. Uite și asta arată bine, ca niște mini dumpling. Uite ce bine arată, da. Foarte bine arată. Super. Dar cred că se pune într-o băutură, nu înțeleg. Deja îmi plouă în gură. M-ai adus aici, nu-i bine. Trebuie să găsim soluții de plată. Ce sunt astea, melcișori? Ia uite. Alex, uite melcișori! Wow. Mamă, câte tipuri! Deci uite ce tipuri de melcișori. Trebuie să gustăm și melcișori. Seafood. Wow. Wow. Excelent, excelent. Uite ce găsește aici, ce fumegă. Și, uite din aia, de-ai mai gustat în... Mantis. Da, mantis. De toate. Deci omul ăsta e, când vine vorba de melci, aici e loc. Da, și arată spicy. Deci se vede că... Oyster. Uite acolo, ia, uite că acolo ne arată că sunt și... Thank you. Șeșe. Looking. Looking. Oi, frate, ce Wow, aici ia uite câte oyster și-au luat oamenii ăștia. Deci tu vezi și ce lumină. Mama mia, Scoici cu orez, cu vermicelli. La gară, așa sunt. Scoici cu vermicelli și cu orez. Vai, ce specialități pe aici. Dar cât costă? Nu știu cât costă, dar uite ce bine arată și vezi că oyster-urile alea Este în preț. Ia, acum începe chinul să vedem traducerea. Hello. Cu ce costă, cât costă și cum e. Dar e clar că este o specialitate pe partea asta de fructe de mare. Ia uitați, am regăsit și aici. Uite, crabi, melci. Stridii, Alex. Stridii, cum sunt? Stridii la grătar. Stridii, da. Cred că 35 o duzină. O duzină pe 35? 35, adică 20 de lei. Mamă, păi mâncăm asta din asta de necrăpăm. Da, hai să vedem dacă merge. Hai să vedem dacă merge cu Alipei. This 35? yes. Ok. Alipay, can Alipay? try? I try. Ok. Ia să vedem dacă merge de data asta. Wait to try Wait. Alipay. Moment to see. Ia să vedem că data trecută n-am mers cu Alipay-ul, să vedem dacă de data asta ne merge. Mai întâi încerc și după aia. Că să ne mai punem pe oamenii ăștia să ne încălzească mâncarea și să nu funcționeze tehnologia. Filmez tot demersul ca să vedeți exact prin ce trecem pe aici, ca să putem să facem plățile astea prin sistemele lor. Mai ales Revolutul și alte carduri convenționale, Visa sau ce știm noi în mod normal, aici nu există, nu funcționează, n-ai ce să faci cu ele și asta e foarte enervant. Plus că, apropo, trebuie să ai și internet când faci plățile astea, dacă altfel nu poți să vedem. I pay now. Pay now. Ia, să vedem dacă a mers. Am luat toate mirosurile pe noi. Ok. Ok, thank you. Și deci ne-am luat un număr de ordine. Little spicy. Thank you. Mamă, stați așa că acum am prins. Deci au fost 22 de lei, 12 stridii. Mă, sigur am Da. E incredibil. Este foarte, foarte ieftin. Deci este foarte ieftin în China. 22 de lei. Bine, dacă vii aici unde stăm noi cu localnicii, repet că asta e cel mai important. Nu știu dacă e neapărat, e un loc destul de turistic, adică poate există locuri și mai ieftine, sincer. Dar uite, și familia de lângă noi se filmează așa discret, e tot la fel, o masă plină de meci din ăștia și de tot felul de zăpăceli de genul ăsta și după aceea stați alături de noi că o să mai mergem, că mai sunt o grămadă de chestii de văzut pe acolo. Adică nu s-a terminat totul aici. Dar tu nu ești alergic la stridii, nu? Eu din câte știu, nu. Ai mai mâncat, Cel mai bine merg stridile cu șat de vodka. Sau cu vin. Hai să vedem când este gata, să facem și degustarea. Abia așteptăm. Ta-da! Am venit cu livrarea. Vezi că încă sfârie, Deci știi cum miros? Cât de bine miros?
Că sunt și cu usturoi. Păcat că lumina asta nu ne ajută foarte mult. Oh, de asta este usturoi? Da, e Hai, credeam că usturoi. sporezi. Da, e ceva muștei pe ele, nu știu. Wow. Dar tu vezi ce mirosau? Mama mia, Repet dar mie prețul, hai zi aici. 22 22 de lei. 22 de lei. 22 toată Porția porția. atât de mare, mai mâncat noi strii de la vreo 20 de lei, dar vreo 5. Mamă, îmi plouă în gură deja, este ceva de nepomănit. Hai că ne Vis. lovim de primele Vis de prețuri vis, din da. China. E bine, e bine. Se lasă privilegiul Iasminei să facă prima degustare pentru că vreau să văd și ce reacție are. E totuși o amintire pe care vrem să o imortalizăm. Am mai mâncat genul acesta de scoici, dar totuși preparat așa nu. Și ușor, fără să tăiați, ia să vedem. Așa, zi o onestă, cum e? Au mult usturoi, Zi o sunt pe aia picante dreaptă. Așa. și sunt fresh. Deci ca mult usturoi sunt un pic picante și sunt fresh. Sunt bune după. Unde am mai încercat noi stridii? Stridii? Păi în Vietnam am mâncat, în dar Vietnam. cred că cu brânză. Bețele nu te ajută foarte mult. Dar uitați-vă în platou, pe ca platou. Avem ceva Mamă, de... usturoi e bun. Da, nu? Ok, ia, hai să văd și eu, că deja am plouă în gură. Am stat aici, am vrut să te văd ce zici. Mamă, ce picant. Vine Acum. cam apă. Ia uitați-vă pe asta mică câștigătoare. Ea zice că e cea mai mare. Nu, vezi că arde. Da, arde foarte tare. Cert e că ei ce fac, stediile am văzut că le pun pe un grătar și după aia tot asezonează așa cu usturoi. Ia să vedem. Nu arde? Nu arde, mamă, ce bun e. Ce bună e. Nu este de aia crudă care se servește așa Da. pentru cunoscători, să zicem. Este o stedie gătită, iar usturoiul ăsta și cu picanteria o face să fie super bună, pentru că mie sincer alea care sunt crude, sunt un pic ciudate. Adică după două, dacă ar fi să mănânci pe platoul ăsta, după două, nu știu, ți se cam face pic de sine, sincer. Mamă, ce bun! Și ce mai lipsește? Ce lipsește? Pahar de vin. Un pahar de vin și niște mămăliguță. Mămăliguță? Mamă, ce dădeai cu mămăliguță în Ai usturoiul ăsta. dreptate, să știi că gustul, da, e ca o mâncărică așa puțin picantă, știi? Mamă, mămăliguță ce îi dădeai aici. Ai și un pic de pâine, ar fi mai ceva. Ia să și sub zeama asta. Niște pâine proaspătă. Doamne, cât de bune sunt. Serios, deci îmi plac foarte mult, vă exagerez cu nimic. Doamne, Doamne. China, bine te-am găsit, iam. 5 minute mai târziu, n-a mai rămas nimic în farfurie, s-a lins tot. Geniale au fost. Primul nostru contact culinar cu China este fabulos și chiar super satisfăcuți. Acum ne uităm până să mai mergem să mâncăm poate ceva înghețat, o ceva, că ne-a Mie mi s-au umflat buzițele. Da, au fost destul de picante. Și buze roșii și almezi roșii. Da, dar foarte bun, vă spun sincer. Super bun. Oricum, cam asta o să fie și masa noastră de seară, pentru că vrem să ținem așa mai ușor cu mâncatul, seara mai ales. Dar v-am zis, mai luăm și un desert, hai să vedem ce mai găsim și să ieșim înapoi pe stradă. Cred că s-a făcut întuneric acum. 1, 3 lei. Am venit să luăm o înghețată de la un brand pe care l-am văzut în Hong Kong, ăsta, pomul de zăpadă. A scanat Iasmin QR codul ăsta și e incredibil, s-a încărcat meniul unde și plătește și comandă. Iar înghețata... Nu o găsesc. Și înghețata cât ai scrie? 2. 2 lei? Nu, 2 din ăștia. Mai puțin de 2 lei. Vezi că meniul ăsta de aici, dă-le lor să... Sau de la Translate, Nu e poate niciunul. te ajută cu Translate. Deci brandul ăsta, noi l-am văzut în Hong Kong. Vrem să comandăm, iarăși, nu prea înțelegem exact care e fenomenul, dar sperăm că ne este, ia. De-ai cu codul acolo. Și ți-a luat direct. Thank you. Super. 2 lei 52. 2 lei 50, 2 înghețate. Băi, ești prost, 2 lei 50, 2 înghețate. Doamne, Stai- deci... Ia Las. să vezi și ce mari sunt. Păi parcă mai bine să mai iau ceva după ce mi-ai zis prețul ăsta. Măi, tu nu vezi cât de ieftin e? Incredibil. Și sunt foarte mișto, să vedeți cum e înghețată. Mamă, deci uitați cât e o înghețată. Cât ai zis că e pe bucată, că nici nu se crede. 1 leu 20. 1 leu 20, uite am înghețit-o cu ăsta. 1 leu 20. Îmi place în China, să știi. Chiar e foarte mișto. O să vină și a mea imediat. Sper. Ce? Te uite, exemplu, cum să fie doar una? Ia, hai că a venit și a mea.
Șeșe. Hai, ia uite. Hop. La fix vine după... Ma, ce bună e! Nu? E cremoasă? Da, e cremoasă, e ca și înghețata aia oarecum de la Mac, dar parcă și mai e faină. Da, parcă și mai cremoasă. E cam ca înghețata aia de la dozatorul ăla, desfăcea super cremoasă pe vremuri. Chiar e bună. Și v-am dat ce preț? Sunt șocată de prețurile din China. Da. Adică metrou, leu sau cât a fost, înghețata, scoicile, totul mi se pare foarte accesibil. Acum poate să nu că știm și prețurile suntem, de la da. supermarket, sunt tare curioasă cât costă o apă, de O exemplu. să facem niște intervenții de genul ăsta, o să vă ținem la curent. Dar foarte, deci e super cinstită treaba aici. Să-ți permiți orice? Absolut, E bine. absolut. Oameni buni și frumoși, a fost o zi plină, a fost, ce să zic, multe provocări, am ajuns și până aici. Mâine mergem spre Guilin, vedem ce putem filma, mergem spre vestul Chinei, practic. Până atunci ne vom îmbrățișăm cu mare drag. Nu uitați să ne lăsați și nouă un like, un subscribe, un comentariu, ne ajută tare mult. Este modul gratuit prin care ne puteți susține și vă mulțumim din tot sufletul că faceți asta. Vă îmbrățișăm cu drag și abia așteptăm să vedem un următorul clip. Ciao, ciao!